Salutare și bun venit la un nou tutorial. Astăzi vă voi arăta cum să adăugați Track Your Order, adică urmărește comanda, pentru ca magazinul dumneavoastră să fie mult mai credibil, iar clienții să poată ușurință să își urmărească comanda. În primul rând trebuie să intrăm în Apps, iar apoi trebuie să dăm pe Shopify App Store, iar aici vom căuta Track Your Order. Iar după părerea mea, cea mai bună aplicație și gratuită este aceasta, pe care vă recomand și dumneavoastră. Are un plan gratuit pentru 200 de comenzi lunar, ceea ce de început este suficient, zic eu. O adăugăm în magazinul nostru, o instalăm. După ce ne instalăm aplicația, trebuie să o configurăm după preferințele noastre. În primul rând putem să adăugăm ce curier dorim, dăm pe Setup Now, iar aici de obicei adăugăm doar curierii pe care îi folosim cei mai frecvent. De obicei cei pe care îi folosiți de pe AliExpress. În continuare la Design a Tracking Page, aici putem selecta ce culori dorim să avem și cum vrem să arate pagina noastră de urmărire. Dăm pe Colors, iar aici schimbăm culoarea cum vrem noi. Uitați, cam așa va arăta textul, ce culoare vrem, dar după sfatul meu ar fi bine să lăsați negru, clasic. Iar acum cel mai important pas, cum adăugăm urmărește comanda în magazinul nostru chiar în meniul principal. Păi, în primul rând trebuie să copiem linkul paginii de urmărire, dăm pe preview, iar așa va arăta, dar întâi trebuie să copiem, apoi intrăm în Shopify, iar aici vom da pe Online Store, pe Navigation, pe meniul principal și vom da pe Add Menu Item, iar aici vom scrie urmărește comanda și vom adăuga linkul pe care l-am copiat, iar apoi vom da add, vom da save, iar după aceea vom intra în magazinul nostru online să vedem dacă totul decurge cum trebuie. După cum puteți vedea, avem aici urmărește comanda. După cum puteți vedea, aplicația a fost adăugată pe magazinul nostru, iar acum avem două opțiuni, să adăugăm numărul de urmărire al comenzii sau pur și simplu numărul comenzii și e-mailul de pe care am dat comanda. Iar ca și exemplu voi adăuga un număr de urmărire al unei comenzi pe care am primit-o pe magazinul nostru în urmă cu ceva timp, iar aici vom da track. După cum puteți vedea, aceasta va fi pagina de urmărire, doar că este în engleză. Noi va trebui să o traducem în română. Aici vedeți numărul comenzii, cum am spus, și adăugați și mail-ul în caz că să aflați numărul de urmărire, țara de unde provine produsul, unde va trebui să ajungă produsul, iar aici la final vă va arăta în cât timp a ajuns produsul respectiv. Iar acum dacă dorim să traducem în română toată pagina, vom intra în dashboard și la Design a Tracking Page și vom da să o modificăm cum dorim noi, exact cum am făcut anterior. Aici la header vom traduce din Track Your Order în urmărește comanda, lăsăm să fie pe medium. Aici vom trece numărul de urmărire al comenzii, aici vom trece numărul comenzii, e-mailul, iar aici vom modifica cu urmărește. Iar acum pagina de urmărire a comenzi este în română. Dacă dorim să modificăm și statusul, la fel. Vom modifica în aceste căsuțe tot ce dorim. Uitați, vom adăuga aici, vom modifica și după cum puteți vedea se modifică instantaneu. Scrieți orice doriți. Iar la final, după ce ați modificat cum ați dorit dumneavoastră, așa va arăta pagina după ce produsul va fi livrat. Orice update va apărea în pagina aceasta. După cum puteți vedea, s-a modificat și pe site-ul nostru, iar acum este mult mai ușor să urmărim comanda și mult mai credibilă pentru clienți. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă aveți orice întrebare, vă rog să o lăsați în secțiunea de comentarii. Dacă te-am ajutat, nu uita să dai un like, iar dacă dorești să vezi cât mai multe tutoriale, abonează-te.